Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod, așa voioși cum sunt eu, de data asta fără fest și fără fular și sper să fac și o intro, să fac, mai bine zis, thumbnail-ul în Canva. Hai că v-am dat prea multe informații unde fac thumbnail-ul. Vreau să zic că fac un thumbnail atrăgător și sexy. Bun, hai să vedem videoclipul de astăzi. Continuăm cu seria de partide pierdute. Nu știu de ce am un pic de lag. Cred că trebuie să pun laptopul la încărcat. Sorry about that. Îmi cer scuze. Îl copiez prea mult pe agamator. Vreau să fac un mic anunț în timp ce fac chestia asta. Că o să fac și eu un live. O să mai fac live-uri pe, nu știu, cred că pe YouTube chiar. Uh, Chiar mă gândeam să fac un live. Și poate îl fac chiar după videoclipul ăsta. Să vedem. Um, da. Și nu-mi fac griji de alte chestii. Vă live așa, spontan, neanunțat. Și în rest, hmm, ce să zic. Dacă sunteți noi pe canal, subscribe. Și dacă sunteți vechi și vă place ceea ce fac, e conținut de calitate, răspândiți mai multor persoane, vă rog eu frumos, din sufletel, de aici, de la corazon, din inimă, pentru că doar așa o să crească canalul prin viu grai. Adică prin vorbă, prin răspândire. Bun, și să văd cum să fac live, dacă filmez cu OBS, cum fac streaming, cum conectez uh, uh, ori contul de Twitch, cont de YouTube. Aș vrea să fac pe YouTube și să conectez la chess.com ca să fie mai mult reach. Și da, că la mine asta era problema, cu chestiile tehnice și mai am probleme cu internetul, deci trebuie să rezolv problemele tehnice. Dar și ați observat la mine pe canal că am probleme și cu microfonul, dar în fine. În fine, nu contează. Apropo, o să las link și în descriere cu provocarea de 6 săptămâni cu mine ca și antrenor și hai să-i dăm bătaie la nou videoclip de astăzi. Când o să vedeți live, o să vedeți live. Habar n-am, nu știu cum. Deci s-ar putea să nu fie chiar acum. Mai vedem. Dacă am atâtea probleme tehnice. Hai să vedem partida de astăzi. Um, Am jucat în 2020, adică acum 5 ani de zile. O să se facă 6 ani, pentru că a fost în martie și imediat trecem în 2026. Deci acum 6 ani, 6 ani și 3 luni. Acum 6 ani și 3 luni de zile. Am jucat la Slobozia, în numea Statoriar Slobozia, în runda a 5-a cu negrele am jucat împotriva domnului Radu Ioan, care are titlul de candidat de maestru, din câte îmi amintesc, și joacă foarte pozițional. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Am pierdut partida asta, deci a început, îmi cer scuze, dar sunt cam răcit. Cal F3, D5, deci așa se joacă de obicei. El aduce calul aici, vreau să zic căluțul, scoate calul, pregătește să facă rocada, da, deci vrea să scoată nebunul, după aia ori să împingă pionul ăsta, E3 sau G3, da, deci D5, D4, ca să nu mă lase, că dacă joc, să nu mă las să joc C5 în condiții bune, deși după D4, C5 ar fi o idee foarte interesantă, poate chiar idee de repertoriu și mă rog, eu nu am jucat așa, am scos calul, cal F6 întâi, E3 și E6. Aici, dacă aș fi cum joc eu acum în zilele de astăzi, mă gândesc să joc și G6, să joc un fel de Indiana Regelui sau Grunfeld și după aia poate C6, eventual să mă pun așa cu pionii. Sau pot să scot nebunul întâi, nebun G4 și după aia E6 sau ceva. Deși trebuie să ai grijă aici să nu-ți dea C4 și damă B3. Deci aici, într-un fel, ori bați, nu cred că bați, dar joci ceva de genul C6 sau E6 și la damă B3, cred că ai cal C6, foarte important. Cu ideea la dama e la B7, cal B4 și ameninți să-i prinzi dama cu turn B8 sau cel puțin o repetiție, ai mereu turn B8. De exemplu, dacă joacă turn G1, turn B8, asta. Deci întotdeauna ai repetiție, nu poate să scape cu dama de aici. Asta ca să afișez ce se întâmplă. Pe de altă parte ai și cal C2, ai și nebunia la F3, ai tot felul de amenințări. Deci e o poziție foarte complicată. Scuze, nu asta trebuie să scot din... că sigur că nebunul apără. E o poziție complicată, aș zice neclară aici. Dar este o idee. Nebun G4 este o idee că el a jucat E3, el nu mai are nebun G5 și eu am nebun G4 sau chiar nebun F5 mai merge. Dar ar trebui să ai grijă, iarăși C4, E6, presupun damă B3,
Probabil joci un damă C8 la un moment dat sau direct. Sau poate mai merge iarăși calce 6 cu aceeași idee. Calce 6. Și cred că aici intră mai bine după dama aia la B7 cal B4. Acum nici măcar nu e white is bet. White is slightly better, zice poziția e egală. E mai bine să ai nebunul pe F5 pentru că nici nu-i permis nebun de 3 în niciun caz și aici probabil că ar trebui să joace ca la 3 și poți să repezi poziția, cel puțin, turn B8. Dar nu cred că repezi poziția după ca la 3, negru stă mai bine, joci turn B8 și mai dai un pion și stai mai bine cumva, nu știu, îți dezvolți nebunul sau mai repeți o dată și după aia bas pe A3 sau ceva, tură ea la A3 și după aia calce 2, rege undeva, rege de 2 și calea la 1, black is better. Deci văd și niște șmecherii de deschidere. Mă rog, eu la vremea respectivă, acum 6 ani de zile, aproximativ, eram slăbuț și nu știam atâtea chestii și am jucat E6 ca să pregătesc C5 și pur și simplu să joc un stil de uh, Gambitul Damei sau Indiana Damei, nebun de 3, nebun E7, negru nu are niciun fel de problemă aici. Aici ar fi trebuit să joc B6, ideea strategică e să oprești E3, E4. Exemplu, la cal B de 2 poți să joci nebun B7 sau chiar să joci nebun A6. Așa, altă chestie. Uh, Așa, asta e singurul lui plan în sistemul call. Să joace calbe de 2 și E4. Sau C4, dar de multe ori E4. Altfel, o să încerce C2, C4 și se intră într-un fel de Indiana Dame versus pion izolat, pioni atârnați după C bas și C7, C5, etc. Da, eu, ca să înțelegeți cam cum am ajuns să devin puternic la șah. Aici eu aș juca nebuna 6. Am văzut o idee foarte bună de la Lupulescu. Chiar dacă de la Lupulescu și în general e foarte bună să scapi de nebunul de alt care vrea să te atace. Și chiar dacă joacă, de exemplu, cu damă E2 sau damă D3, pot să joc și damă C8 sau mai bine cal B8. Am jucat ceva de genul împotriva lui Paraschiv și l-am bătut la Superligă cu negru, ceva de genul și după aia nebune 7 rocada mică, C5, cal C6. El nu mai are niciun atac, albul nu mai are niciun atac decât dacă joacă repede cale 5, F4, dar chiar și așa nu are nimic strategic fără nebunul de câmpuri albe. Și în fine, poți să joci așa sau să joci nebun B7, B3, nebun D6, C4, rocada mică, bătaie, bătaie, nebuna 3 de data asta el, vrea să schimbe nebunul nostru negru, C5, cal C3, cal BD7, turn C1. Așa, turne 8, nebun F5, nebun F8, bătaie, bătaie și joci cu pion izolat, dar ai piesele active, G6, îi gonești nebunul și ți-l fie anchetezi pe al tău eventual, sau i-ai pus nebunul rău, acum ai atași tura cale 2 și da, că la turne 1 ai cal de 3, aici negru e stă mult mai bine cale 2 și cal de 3 și 0-1 Dominguez, l-a bătut Wesley So pe Dominguez în 2017, iei nebunul ăsta sau îl dă direct și după aia, nu știu, joacă ceva de genul Turce 2, dar cu așa cal pe D3, era o vorbă în trecut, ăsta era calul lui Kasparov. Când un cal ajunge pe D3, calul lui Kasparov. Da? Bun. Deci cam asta e strategia. Nebune 7, sau mai poți să mai joci C5 direct, am mai pus și aici, și o partidă Mamedierov cu Nakamura după B3, da, aici calce 6, dar poate să joace și C3 apropo. Deci după C5 poate să joace C3, B6 și remiză Carlsen Ghiri, nu știu ce, e egală. Carlsen era cu albul sau mai bine, sau hai să vedem asta când câștiga Nakamura cu Mamedierov cu albul, Nakamura cu negru, nebune 7, nebune 2, deci efectiv call system, A3 nebun B7 și luptă pentru E4 și pentru C4, da. Ok, bătaie, bătaia da C4, bați în centru și tură la E8 și de tragi damă B8, dar seamănă cu Ariciu de asemenea, cu Ariciu și cu Indiana damei, ca la 5, damă F4, cu presiune pentru negru, m-am oprit aici, 0-1 pentru în Mamedierov Nakamura 2017. Aici o să tragi H6 probabil, dacă joacă vreodată G3, presupun că poți să și bazi nebunia la F3, dar nici n-ai nevoie, cred că joci damă G4 și păstrezi tensiunea și stai foarte bine, nebunul ăsta nu joacă, ameninți calbe 3 în multe variante, da, și H6 și negru stă foarte bine. El în general nu reușește să apuce D5, că el asta vrea, D5 să dea atacul pe flancul regelui, dar tu ești suficient de baricadat, pe scurt.
Și, în fine, are foarte multe găuri și el. Bun, hai să vedem cum s-a jucat partida. Am jucat nebun E7 direct, deci B6 sau să încep cu C5, e o ordine de mutări mai bună, dar și nebun E7 are meritul lui. Cal BD2, rocada mică, B3, A5. Am jucat un pic diferit ca să încerc să pun presiune direct pe structura lui de pioni, dar ar trebui să nu aibă frică. Și aici nici nu ar trebui să am frică. A4 am notat și am calculat cu egalitate. C4, AB3, dama B3, nu poți să bați cu pionul pentru că ți-a târnă tura. Și deja ți-am stricat un pic configurația. Mi-am deschis tura mea și îmi place. Așa se combate call. Așa, gen, învățasem eu să combat call la momentul respectiv și așa ar fi trebuit să joc. Dar aici am jucat ca la 6, am zis eu că inventez apa caldă, nu știu ce, dar acum nici nu mai am A4 și ia iurea. După ce 5 nebun B2, A4 am dat, damă E2, deja calul meu stă foarte misplaced, pentru că nu o să-mi bată, dacă mi-ar bate ar fi excelent și când împinge E4, calul meu iarăși stă rău, să-l aduci înapoi pe C7 nu prea are drum decât dacă joacă pe D5. Hai să vedem. Apropo, aici trebuia să joc A3 cu egalitate. Nebunia la A3 este o greșeală, cam C4, foarte, foarte tare, atac dublu, și tactic, nebunia la E7, C la D3, nebunia la D8, D la E2, turn F la E1, turn la D8 și după turn E2 am o piesă în plus și dacă nu joacă așa, dacă joacă altceva, în primul rând ia târnă nebunul. Deci nu are altceva. Aici dacă ia pionul, iau nebunul și e același lucru. Deci A3 nu poate să-mi ia pionul foarte tare și trebuie să joace nebun C1, unică mutare și cal C7 dintr-o dată nebunului, fiindcă nu mai e pe B2 și-a stricat cooperarea și tura mea este activată, calul vine pe C7, dintr-o dată dacă dă E4, eu o să iau și bate. Și sigur că deschide nebunul pe partea asta, dar întotdeauna o să apuc și eu cal C la D5 și am contrajoc, am contrașanse, poate chiar bat aici întâi și pun presiune pe pionul izolat și nu e clară, adică pot să joc așa, engine îmi recomandă și calev la D5, cal B4, etc. Uh, E poziție foarte ciudată. Trebuie să vezi ce faci cu nebunul ăsta, presupun că nebun D7, nebun C6 e o idee strategică. E o poziție care stă pe loc, adică el ar vrea să-și îmbunătățească poziția cu ceva de genul cale 5 sau poate nebun undeva, nebun de 2. Se joacă pas cu pas, nu știu ce recomandă. Nebun de 7, turn C1, nebun C6, habar n-am. Chestii sau habar n-am. F6 vrea engine. Mi se pare foarte ciudată poziția. Uh, E neclară. Eu aș zice că e neclară și aici aș zice că e destul de neclară pentru că ambele părți au șansele fiecăruia. Da? Deci albul are o coloană deschisă și eu trebuie să lupt pentru coloană. A3-ul poate deveni slab la un moment dat, dar din nou pionul A3 ține doi pioni. Dacă reușesc să mă mobilizez cu piesele și să schimb, negru ar vrea să schimbe piese. Ok, dacă reușesc să schimb cai și să pun dama pe D5 sau să schimb nebunii ăștia, să schimb și o pereche de cai și să pun dama pe D5 sau un cal pe D5 și să pun nebunul pe F6, negru aș zice că o să stea mai bine. Da, deci albul joacă foarte mult strategic, să joace pe câmpurile E5, scuze, nu voiam să fac asta, câmpul C5 și așa mai departe. Bun. Dar, din nou, era cea mai bună șansă pentru mine. Dama A5 este o greșeală. Aici trebuia să joace turna C1 exact cum am văzut Mamediarov, că era cu alb împotriva lui Nakamura și să lupte pentru C4. Da, nebun de 7, aici, mă rog, tot se joacă și o să dea un C4 la un moment dat, ori aici, ori, habar n-am, nu știu, cale 5 aici poate și după aia C4. Ok, sau turna C1 și A3, nebuna 1, damă C7, E4. Iarăși turna C1 este o mutare excelentă pentru că păstrează turele legate și dă nebuna 1 înapoi, ca să nu mai trebuiască să-și aducă nebunul pe C1. Aici el a bătut
La A3 îmi imaginez că ar fi jucat B4 și e câștigat, e complet câștigat, asta plănuia. Deci mi-a luat de data asta pe C5 și eu n-am luat cu calul, incredibil, ceea ce plănuiam de la bun început. El a zis că exploatează faptul că am eu dama aici, dar după B4 am pur și simplu damă B6, un atac prin raze X și nu poate să-mi ia calul pentru că am dama aia la B2. Deci furculița asta este de moment, dar după ce mut dama, el trebuie să vadă ce face și are o poziție un pic mai bună, dar mă rog, nu mi este clar pe ce pune mâna. Nebun C2, nu știu, ca să nu iau nebunul. Deci dacă nu mi-ia calul, se duce înapoi ca să nu iau eu aici. Și la un moment dat o să mă duc cu calul și am reușit să stabilizez, aș vrea să joc și un A3 dacă apuc. Poate chiar direct A3, nu? Și A3 este excelentă. Da? Cred că trebuie să ia calul aici. Da, mă ia și se joacă. E foarte complicată, extrem de complicată poziția. Deci, mă rog, eu am bătut cu dama, foarte greșit și am zis că am timp să aduc calul, dar calul meu, o să vedeți că se joacă împotriva calului. El a jucat pe 4, a înțeles jocul foarte bine pe mutări, damă C7, foarte rău, dar n-aveam altă mutare, că dacă jucam damă C6, de exemplu, nu are niciun sens care B5 și acum, de la damă B6, presupun că, cred că acum dacă ți ia e mult mai bine, că nu mi-e 100% clar. Cred că turn B1 și după aia câștigă o piesă. Câștigă absolut o piesă cu facem Uzdama, îți ia aici și câștigă o piesă, face încă o dată o furculiță și e plus minus. Și da, deci damă B6 nu funcționează, deci damă C6 nu funcționează pentru că are B5 și deci în loc de damă C7, poate damă B6 era mai bună, mai logică pentru că ca să tragi cal C7, dar din nou după aia calul unde se duce? După C7 poate cal aici, cal aici. Da, cred că ar fi fost o idee mai bună. Dar iarăși aici A3 și după aia vine C4 peste tine. Nu știu dacă ai timp. Sau aici cal C5. Nu bate pentru că ai aia. Nebun C2. Da, era o poziție mai bună. Chiar dacă albul stă mai bine aici, îți îmbunătățești tu calul, bate, bați. Um, Vine cu tura, presupun, sau C4, F5. Era mai bine decât în partidă, presupun. Pentru că aici damă C7, ok, vreau să joc cal B8, cal C6 eventual. Sau, nu știu, A3 a jucat și pregătește C4, E5. Ok, deci asta era ideea mea. De asta am pus dama pe C7, dar calul meu e foarte misplaced. Și întotdeauna când dă E5, E4 este cam unică și avantaj de dezvoltare. Mi se pare că ăsta e semnul E4. Uh, da. Da, are avantaj de dezvoltare. Da? Deci după ce pionul ăsta e eliminat și dă C4, nebunului se deschide și stă mult mai bine, stau mult mai bine piesele lui. Eu nu mi-am scos nebunul ăsta e pasiv, calul nu are niciun viitor momentan, nicio traiectorie, turele sunt neconectate, deci el deschide poziția și în condiții foarte favorabile. Am bătut pentru că nu mai aveam altceva de făcut. Trebuie să bați. Calea la E4, cal de 5 ca să încerc și eu măcar să ocup câmpul F4. Și aici a jucat C4, mi-a permis cal F4. Probabil că ar fi trebuit să joace nebun C1. Aici, chiar dacă dă pionul ăsta, nu cred că pot să-l iau. Cred că e complet câștigat după bătaie dă un pion, dar aici nebun B2 și îl recâștigă pe ăsta. Deci, cumva tactic trebuia să combine domnul Radu Ioan, dar, mă rog, și G3 iarăși. G3 e o mutare simplă, nu-mi permite cal F4. El a jucat C4, a zis că băi, ok să-mi permită cal F4, dar nu e chiar 100% pentru că de la plus pe minus cât avea aici are plus pe minus, adică plus 1, după aia, după cal F4 mai are un plus 0,4, deci am obținut ceva compensație pentru că am măcar o piesă activă. Sigur că are mare presiune pe pion, dar pur și simplu trebuie să-l apăr și am jucat F6, ceea ce plănuiam oricum. Și acum a jucat cal G3, presiune enormă și calea la D3 mi-a permis și asta. Iar după asta, aici deja negru începe să stea mai bine. Dacă jucam nebune 6, eu am jucat un D8 și m-am grăbit, trebuia să joc nebune 6 și am perechea de nebuni, stau mai bine. Mă rog, poate să joace cal F5 și mi-au unul din nebuni. Um, da, bătaie, că e cu șah și după aia joacă ceva, damă C3 de exemplu.
Dar negru stă mai bine aici, adică m-am mobilizat, doar calul o să vină și el în joc înapoi, dar nu mă îngrijorez pentru că am deja un traseu, am partida solidă, poziția solidă, în fine, deci n-am văzut nebune 6 și după turn de 8, damă E2, nebune 6 aici, aici trebuia să joc nebun F8 întâi, probabil, și după C5, damă F7. Da, asta recomanda engine. Nu mi-am dat seama de ce, e vorba de tempi, că ai un tempo în plus, în minus. Ideea e că după nebune 6 direct, el trebuia să joace C5 și nu mai apuc să pun dama pe F7, dar nu-mi dau seama care e diferența, de ce nu pot să joc aici nebun F8. Deci e că poziția e aproximativ egală. Mă rog, îmi imaginez că e cam același lucru ce s-a întâmplat în partidă. Și aici turna C8 am greșit. Deci planul corect era nebun F8 și damă F7 și cal C7. Asta e planul corect. Deci nu trebuia să joc turna C8. Am pierdut un tempo și chiar tura trebuie să stea aici. Trebuie să stea aici, să apere calul și să apere pionul. Și mai important. Deci turna C8 greșeală mare. Cal B8 greșeală și mai mare. Îi permit B5. Îi permit cal D4. Îi permit toate mutările. Deci trebuia să joc damă de 7 aici, incredibil, oricât de absurd ar părea chestia asta. După turne Vlad de 1, de exemplu, damă e 8, nu? A, nebun de 5 am. Ok. Și damă e 6. Așa trebuie să fac o baterie pe scurt pe câmpurile albe și să-mi apăr piesele pe coloana E, pentru că dama lui e prea puternică. Deci dama lui aici, el are cal de 4, înțelegeți? Are cal de 4, poziție, cu plus pe minus, plus 1. Uite, scriu aici, plus 1 la alb, ca să se înțeleagă. Da? Pentru că după aia trebuie să retrag nebunul și poate să joace un cal aici, oricare din cai. Că, și dacă iau iarăși mi-a târnă aici, îmi ia piesa înapoi, ia și aici, câștigă calitatea. Deci el nu e obligat să mute calul ăsta. După cal poate să joace cal aici. De asemenea are amenințări cu cal B5, are o poziție foarte activă care nu-mi place, îmi displace față de cum aș fi putut să joc aici, de exemplu. Înțelegeți? Nu mai apucă toate șmecheriile astea, nu mai apucă nici cal B4, nici cal F5, nu mai apucă, joc nebune 6. Deci, nu trebuia să joc nici nebune 6 direct, nebun F8 pur și simplu. Și damă F7. Trebuia să-mi dau seama că trebuie să evacuez coloana E. Și că ideile lui prin raze X sunt prea puternice cu dama lui pe E2. Nu mi-am dat seama de chestiile astea tactice. La momentul respectiv eram slab. Turna C1, turna C8, ok, C5, cal B8. Dar aici a jucat turna F1, am jucat nebun B3 să atac tura. A bătut, am bătut. Tot stă mai bine albul, un pic mai bine, cal de 2, că tot reușește să se manevreze cu caii, vine un cal aici, un cal aici, nebune 6 ca să nu-i permit cal F5 măcar, cal C4, ia uite ce frumos vine cu calul și vrea să vină pe B6 și dacă nu-mi convine, ori dau calul, ori dau nebunul pe cal, ori joc ce am jucat în partidă cal de 7 sau engine recomanda damă de 7, dar ca să iau în primire coloana D, practic să le invit cu cal B6, damă de 3, bătaie, bătaie și să dau pionul incredibil și cal C6, nu mi-ar fi trecut asta prin minte nici în 1000 de ani. Pur și simplu să-mi activez piesele. Astea sunt continuări de mari maestri. Trebuie foarte multă experiență și să ai coaie, efectiv să dai un pion, să sacrifici un pion. Adică să ai sânge rece, efectiv să știi să joci. În școala cal de 7, F4, aici își spune cuvântul. În sfârșit și-a dat seama că piesele mele sunt îngrămădite și neprotejate și e rău. Deja F4 este nasoală, singura șansă e calea la C5 aici, bea la C5, dama la C5, dar dacă nu o vezi, pur și simplu nu o vezi, cale 3, damă B6 și joci așa, am dat o piesă pe 2 pioni, dar am compensație pentru că am ameninț nebun C5, am ameninț E la F4, de exemplu la rege H1 am E la F4 și negru stă mai bine, deci E rege H1 este o greșeală, iar dacă își bați aici, presupun, nu, aici, după damă B6 presupun că dacă bați, nebun C5, nu? Ce joci aici? Turea. Wow, trebuie să dai calitatea. După aia bați aici. Se deschide nebunul ăsta, regele devine foarte slab. Da. Caii sunt tari. Albu are 2 cai pe tură. 2 cai pe tură și stă mult mai bine, dar era cam singura șansă care am, sau nu știu dacă neapărat singura șansă. Am White is slightly better, zice aici.
Nu, nu e singura șansă, era o șansă interesantă. Era interesant, dar aici pot să pun plus pe minus, cel puțin. Deci, nu, trebuie să ai mutare aici. Până îmi dă cu verde. Trebuie să găsesc mutarea cu verde. Care e mutarea cu verde? Că zi, mi-apare doar white is slightly better. Nu mă lasă. Trebuie să plec din rege. Să stau pe loc. Să dau pionul ăsta. Ca să nu mai vină asta cu șah, ok? Și acum să iau. Da, și el păstrează inițiativa, păstrează avantaje. Aici presupun că mă retrag. Iar la B5 ai nebunia la C5 cu șah și reușești să scapi cu nebunul, că dacă îți miști calul, pierzi nebunul. Dar din noroc că ai șahul ăsta, că e mai bine să te duci pe C6, că ai chestia asta tactică decât pe... Dar presupun că tragi nebun F8 la un moment dat, oricum. Adică, de exemplu, la cal F5, nebun F8. Și ești solid, adică supraviețuiești cu negru. Deci atunci trebuia să joc ori rege H8, ori rege F8. Incredibil, o mutare foarte grea de văzut. Pur și simplu să-ți dai seama că nebunul trebuie să fie dat pe cal și să nu mai vină cu șah. Să nu mai vină dama la C4 cu șah. Deci, astea erau mutările. Plus pe egal. Să pun și aici, ne liniștim un pic. Tragem sufletul. Lăsați și voi un comentariu mai jos ce părere aveți de partida asta. Da? Și în general de seria de partide pierdute. Dacă nu iau bătaie rău în general în partide sau pierd pe muche de cuțit sau uneori stau mai bine, dar pierd șanse. B6, feia la E5, aici deja când bate în centru. Feia la E5 era unică, mutare unică, dar cred că White is clearly better, apare acolo că stă mult mai bine pe chestia asta, asta și asta și pot să plec din damă și mai lupt, dar albul are pion în plus deja și are și un sacrificiu aici, se pare, ha? Și cum funcționează asta? Șah. Mamă, ții mat. La rege G8? Wait, what? Wow. Serios? Wow. Mamă, ce inițiativă și ce atac are. Vedeți cum sunt piesele necoordonate? Nebunii ăștia sunt neprotejați, nu se intersectează tura. Da, foarte haotică poziția mea, aș zice. Și aici, după nebunia la G7, zice să nu iei. Sau dacă iei la asta, trebuie să joci rege H6 sau rege F8. Dar după rege F8, turn F1 câștigă, nu? Nu, aici e egală poziția, deci nu turn F1. Când atunci care e continuarea? Dama E3 sau dama E5? Dama E5, mamă ce atac are, băi! Băi, băiatule, ce atac are. Damă G7, damă H8. Are idei de turne 1. Bine, se joacă aici, e neclară. Dar, da, asta m-a analizat cu engineul la momentul respectiv și zicea că e unică. F5 am jucat eu, cal de 6. Da, aici e GG strategic. Bea la C5, cale la F5. Nu pot nici să bat aici. Nebun G5, se atac tura. Mă amenință cu mat, nici măcar nu mută tura. Dam în G4. Nebune 3 șah, că nu poate să-mi ia că iau dama. Și rege H1 și aici mai aveam puțin timp pe cea și cred că am cedat sau nu mai știam ce să mai joc și am cedat. Da, m-a făcut rău, n-am înțeles o iotă. Pentru că dacă joc, de exemplu, cal F8 ca să mă apăr de mat, cred că poate să... Ce să facă? Pur și simplu să mă miște tura. Puteam să mai continui partida, putem să mai joc. Era saga-ul meu când cedam repede, presupun. Am crezut că nu poate să-mi ia... dă un șah aici. Păi și cum câștigă? Cal aici? Cum câștige aici? Wow! Mamă, ce poziție. Ok, gata, destul șah pe ziua de azi. Că dacă iei dama, mi-a pe C7, dacă iei calul... Mă rog. Cam atâta de la mine pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut. 29 de minute, 30 de minute. Hai să fie 30 de minute sau 31 de minute, nu-mi pasă. Ops, nu voiam să dau flip. Cum dau înapoi? Flip. Așa. Mamă, ce chestie! Ce tare! Poți să te joci cu asta. Flip vertical. Transform fit to... Ce, mă? Asta, fit to screen.
Gata. Ultima mare. Ce chestie, cu OBS-ul aici din butoane poți să editezi, ce frumos. Ar trebui să dedic mai mult timp, serios. Să fac videourile mai șmechere și cu efecte. Bun, cam atâta de la mine pe ziua de azi. Ce lecții învățăm din partida asta? Că uneori trebuie să joci mai curajos. Ați observat că eu n-am trecut de jumătatea tablei deloc și nu l-am atacat deloc. Am jucat prea fricos, am jucat prea înspăimântat și sfios și nu mi-a, e foarte important să coopereze piesele. Cred că ăsta e numărul unu. Deci din toate partidele pe care le-am pierdut și din toată seria asta, cooperarea, de ce zic asta? Vreau să aduc altă idee și alt concept. Și uite cum se văd mâinile mele de la MMA. Asta înseamnă un luptător. Luptătorul de șah, vedeți? True to my style, adevărat. Deci, um, ce înseamnă, de ce e atât de importantă cooperarea pieselor, de ce pun atâta preț. Noi trebuie să, uitați cum vorbesc eu cu copiii, de exemplu, cu elevii mei. Eu le zic, băi, șahul nu e doar individual, că eu cu adversarul meu. E un joc de echipă. Ascultați-mă până la capăt. E un joc de echipă pentru că eu am piesele, eu am echipa. Hai să vă arăt o tablă. Deci eu am echipa albă sau eu am echipa neagră, că v-am arătat partida acum. Eu am echipa neagră și el are echipa albă. Da? Deci șahul este un joc de echipă și dacă nu cooperează piesele, nu au chimie, nu interacționează, echipa mea e varză, o să pierd partida. Echipa lui a fost mai puternică. Echipa lui albă, cam asta, la asta se rezumă, vorbesc serios. Șahul, piesele de pe tablă, piesele sunt în armonie, trebuie să fie ca o echipă. Aici aș putea să joc și nebun G4 acum cu vă la prima vedere. Din nou, H3, nu știu, dau și nebunul pe cal dacă mă enervez. Și joc varianta asta și după aia iau aici. Bine, mi-a pe B7, dar... Vedeți? Eu nici nu Poate m-am gândit la chestia asta în timpul partidei. Și poate turce 1, nu știu ce. M-am speriat, vedeți? Uneori trebuie să joci fără frică. Fără frică la fetiță. Da, cam atâta. Atâta voiam să vă zic. Deci asta e partea cea mai importantă. Piesele să coordoneze, șahul e de echipă, eu am echipa neagră când joc cu piesele negre sau când joc cu piesele albe am echipa albă. Șahul este un joc în care eu am o echipă. Piesele mele sunt echipa mea, pionii mei sunt echipa mea, inclusiv regele și trebuie să am grijă de ele, trebuie să am grijă de echipa mea. Asta înseamnă de fiecare în parte. Dar regele este cel mai important atunci când sunteți începători. Bun, sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Mi se pare că este numărul 47, cred. Cred că este episodul numărul 47, dar mai am până la ziua numărul 100. Și crește canalul. Yay, yupi, yay. 209 subscriberi. Mi se pare incredibil că parcă ieri aveam 50 de subscriberi, serios. Și mi se pare incredibil cât de mult poți să crești dacă te dedici, dacă chiar ești consecvent și e vorba de a fi constant. Și acum vreau să înțelegeți un lucru. E mai mult vorba de, dar ar trebui să fac un videoclip separat, non-șah, să nu fie doar de șah, să fie efectiv de psihologie și chestii de mentorat. Efectiv. De ce zic asta? Pentru că oamenii, vorbesc serios, mi se întâmplă și la sală. O povestioară și cu asta închei. Ultima oară, de fapt acum 2 zile, aveam un partener să lucrez cu unul din Uzbekistan. Ok? Cred că e cam de vârsta mea și foarte egocentrist el, cu ego mare și foarte, băi, nu știu ce, că nu fac bine, în engleză, domne, în engleză, equality, first of all you are rude, îmi zice, you are rude, că sunt obraznic, că eu i-am zis să facem de multe ori, i-am zis, ok, let's do 10, I do 10, fac 10, you do 10, faci 10, ok? Și, mamă, dădea ochii peste cap, să vezi cum renunța, să vezi cum se uita în oglindă. Bă, frate, de unde te crezi aici? E bar de negri, unde te crezi, frate, îmi venea să-i zic. Bă, după aia, nu știu ce, bă, e imposibil să lucrezi cu așa om, efectiv. Deci nu trebuie să fii ipocrit. Am și uitat de ce am zis de chestia asta, de echipă, de ce am zis de șah. Psihologie, mentorat. E vorba de consistență. Cu postatul pe YouTube.
Postatul pe YouTube și numărul de repetări și numărul de videoclipuri. E vorba de consistență, nu vă mai gândiți la cantitate și la număr de volum. E vorba de consistență, la fel și la sală când te duci la sală. Și eu când fac antrenament de MMA, eu vreau să repet, să fac numărul de repetări corecte. E o carte pe care o citesc eu și vorbește autorul foarte bine. E vorba mai degrabă de consistență și coerență decât despre cantitate și calitate. Nu e cantitate, e consistență și nu e calitate, e coerență. Oameni buni, despre asta este vorba și trebuie să le unești pe amândouă ca să dea un rezultat și un lucru bun. De asta ăsta nu înțelegea Uzbekistanul. El șmecher cu barbă ca de Khabib, ca de Khamzat sau Chimaev, luptători. El e șmecher, că a făcut wrestling, că e grappling și man, I'm a new, îmi zice că e new, că e nou și că eu plâng. You cry, why you cry, bro? Când mi-a tras mâna să mi-o rupă. Eu i-am lăsat, noi lucram așa și după aia îmi trage mâna să mi-o rupă. Era bolnav mental, înțelegeți? Înțelegeți ce zic? Păi dacă mă pun eu cu mintea lui, îl sângeam de gât și îi rup eu gâtul, frate. Păi vrei să facem treabă? Hai că facem treabă, serios. Păi mă enervezi? Eu am zis, în momentul ăla m-am dus la antrenor și am zis I'm sorry, but I cannot work with this guy. I cannot work with him. Nu pot să lucrez cu el, too much ego, too big ego. Ce e aia? Dacă vreau să fac de 10 ori... Bă, în ziua de azi este o problemă. Oamenii renunță prea repede. Oamenii sunt lași. Majoritatea sunt lași și leneși. Da, deci fricoși că mă doare, că nu fac bine, că nu știu ce. Și la șah, la fel. Că mutarea aia nu e bună, că nu știu, că mi-e frică, că după aia că sunt leneși, că mi-e lene să calculez, mi-e lene să mă duc la tablă, să mă duc la concursuri, lașitate și lene. Asta era vorba fostului sensei, antrenor de-al meu. Și senpai, deci cele mai mari vicii de pe lumea asta, viciile numărul 1, frică și lene. Frică și lene, da? Și cum le combați? În primul rând mai mult cantitate, dar consistență. Consistență, să faci ceva bun, să fii consistent, să fii constant, da? Și calitate înseamnă coerență, prin număr de repetări să te îmbunătățești, să mai pui un pas bun, un pas cu pas bun, pas bun. Exact cum fac eu videoclipurile astea pentru YouTube. Eu nu dau număr neapărat că vreau volum. Dar dacă aș vrea volum, aș termina videoclipul ăsta, aș mai face încă unul, și încă unul, aș face 10 videoclipuri pe zi și poate ar fi bine. Dar dacă nu înveți nimic, asta e problema, că la volum, fără să înveți nimic, și la calitate. Calitate fără volum, adică inconsistență. De exemplu, și de asta nu-mi plac termenii. Nu-mi place termenul de cantitate și nu-mi place termenul de calitate. Deci îmi place termenul de consistență și coerență. Dar consistența fără coerență, adică să postezi videoclipuri numai de dragul de a le posta, a fi consistent și de a le face varză, de a fi varză pe videoclipuri, pe thumbnail, pe titlu, să nu fiu coerent, e zero. În același timp, să fiu coerent, dar să postez o dată la o lună, o dată pe lună sau o dată la 2 luni, cum știu că sunt oameni care fac chestia asta, ești în varză, ești dezaxat. Să fii coerent, dar să ai valoare, să ai calitate, cum e Mr. Juve, de exemplu, și postează o dată pe an sau face un videoclip, face o piesă o dată la 3 luni, o dată la 2 luni și Țancă scoate piesă după piesă după piesă, Țancă Uraganul și Bogdan de la Ploiești și scoate piesă după piesă după piesă după piesă. Las că nu este bine, dar prinde 5 milioane de vizualizări, 10 milioane de vizualizări. Deci, coerență plus consistență. Consistență plus coerență. Da? Deci consistență plus coerență. Coerență plus consistență, da? Deci nu merge una fără alta, e yin și yang. Yin și yang, nu merge. Eu să fiu coerent, să fiu maestru. Mamă, ce șmecher sunt eu și mă bat un singur meci de MMA. Mamă, ce șmecher sunt eu și joc un turneu pe lună. Un turneu sau un turneu pe an. Un turneu de 6 clase sau nu joc. Joc numai online, mamă, ce tare sunt eu, ce șmecher. Sunt eu și comentez, dau din gură pe Facebook și nu ies la joc. Înțelegeți? Deci consistență plus coerență și să dau din gură să mă duc la turnee și să nu fac nicio carte, să nu fac cursuri. Mă duc la 10 turnee de șah, dar nu fac cărți, nu fac cursuri, nu vreau. Deci mie nu-mi plac oamenii ăștia și poate mi se trage din filmul Rocky,
cu Mickey și Rocky, da, OG, filme vechi, tată, și cu Sylvester Stallone, filmele cu First Blood și alea din Myanmar și din război și filmele vechi. Deci, deci filme de război unde, bă, trebuie să fie ață, tată, ață, care se face prin consistență și coerență, amândouă, plus, yin și yang, alb și negru, yin și yang nu merge, nu merge să fii doar yin, să ai doar negru, da? De asemenea la șah, joci cu negru, e videoclipul mai lung, îmi cer scuze, dar e de calitate, deci acum chiar m-am dedicat, serios, la șah. Poți să zici, hai mă, lasă-mă în pace. Cum adică să fiu doar cu negru? Pe aici nu joc cu negru. Da, dar ia uite aici. Este cu culorile inversate. E ca și cum aș juca cu culorile inversate, nebuna 6 aici. Unde era varianta cu nebuna 3? Deci e un yin și yang, eu mă adaptez, adaptare. Ca și cum aș duce stânga-dreapta, deci trebuie să ai mintea deschisă. Unde era mă nebuna 3? Nebuna 3, când aș juca, era mai în față. Nebuna 3, remiză, unde era? Nu aici. A? Aici. Nu. Nici aici. Aici, într-un fel. Da, aici te duci tu nebuna 3, nu aici. Hai mai. Stau 10 ore pentru chestia asta. Uite aici. Deci, vedeți? Nebuna 3. Nebuna 3 versus... Bine, le-am și eu dezordonate și dezorganizate liniile astea și variantele. Așa e la așa, când ai multe. Dar unde am pus nebuna 3 și aici e la nebuna 3 și aici e era chiar unul sub altul. Deci vedeți nebuna 6, aceeași idee. Ideea la negru, nebuna 6, să schimbe nebunii de alb, pentru că nebunul ăsta vine și te atacă aici, și nebuna 3, aici, nebunul ăsta vine și te atacă aici. Vedeți? Yin și yang, alb și negru. Că dacă joacă nebun B2, nebunul ăsta stă pe tablă și mă duc, dau atacul. Nu știu dacă așa. Dar, de exemplu, șah, știți? Înțelegeți? Nu neapărat, dar înțelegeți valoarea lui? E valoarea pieselor, strategică. Da? Și, pe de altă parte, la nebuna 6 aici, dacă nu joc nebuna P7 și joc damă B7, nebun B7, scuze, să zicem că mă pun într-o poziție de genul ăsta, rocada, cum s-a întâmplat Petrosian și mai mulți, nu știu ce, cal de 2, dau un exemplu, cum îi omora Petrosian, da, nu știu ce, cal la 6, cal G5, F6 și te duci și omori, efectiv. Și cal G6 mat. Vedeți cât de important e nebunul ăsta? Fără nebunul ăsta nu faci nimic. Mai ai și damă H5. Fără nebunul ăsta, deci dacă ți-l schimbă, ți l-a neutralizat. Nebunul ăsta e un dragon, e un laser. Și la alb, când e nebunul pe D3, și la negru, când e nebunul pe D6. Unde era nebuna 3? Încă o dată. Hai mă frate, am pierdut linia. Deci mutarea 5, nu? 5 sau 6? Băi, frate, era unul sub altul. Pe 3? Nu aici, nu la B3. Hai, de capul meu. L-am pierdut iarăși. Nu-l văd, sunt chior. Lăsați în comentarii mai jos de ce sunt chior. Puteți să dați peste. Aici. Da, pentru că e la mutarea 9. Deci la 9 e nebuna 3. Da? La mutarea 9 și la mutarea 9 și... Da, bine, poți să joci nebuna 3 și mai devreme. Da, vedeți? Pentru că e la fel cum am arătat că ăsta e dragon și e laser, la fel și pentru negru. Ăsta e laser, dacă, nu știu, ați văzut cum am arătat. Da? E laser și vii cu dama. Exemplu. E un exemplu. Da? Bun, cam atâta, asta e tot, asta am vrut să vă arăt. Trebuie să mai zic încă o dată, cred că a treia oară și nu o să mă satur niciodată să zic chestia asta. Dacă ați găsit chestii de calitate, dacă v-a plăcut ce v-am arătat, dacă ați găsit valoare, răsplătiți-mă și răsplătiți canalul prin a crește, răspândindu-l prietenilor, dușmanilor, cui vreți voi, și subscribe și tot ce vreți. Comentariul este o prioritate numărul 1, dar și share.
Deci îmi place engagement-ul, ok? Să interacționați cu mine, orice. Puteți să ziceți, ia uite, și eu joc asta cu albul. Ia uite, eu joc cu negru. Sau o întrebare. Domnul antrenor, domnul Venețanu Mihai, domnul luptător de șar. Ia spuneți-mi, la siciliană, ce să joc aici? Un comentariu. Bă, nu, să n-ai frică. Nu fi leneș, să nu ai frică. Scrie mai jos un comentariu și zi-mi ceea ce gândești tu, ce vrei să-ți răspund. Fel de Q&A. Ia lăsați comentarii pentru un Q&A. Poate facem un Q&A. Cine știe? Chiar o să fac asta și o să fac la începutul videoclipului de acum. Lăsați comentarii și întrebări pentru un Q&A, ok? Vreți să vă răspund la un Q&A? Facem Q&A, ok? Bun. Și cred că o să fac și un live. Gata, cam atâta. Am de subscribe, să dați subscribe. Link mai jos în descriere cu provocarea de 6 săptămâni. Sper că v-a plăcut. Ne vedem mâine cu videoclipul zilnic. Și o să văd când fac live să rezolv problemele tehnice. Dar o să vedeți pe YouTube sau oricum o să vedeți link. Da, cam atâta de la mine, nu vă mai rețin. Mulțumesc de vizionare, mulțumesc de atenție, mulțumesc pentru cea mai importantă resursă a voastră, timpul și atenția. Și mă bucur să fiu alături de voi, să fiți alături de mine și să împărtășim, să ne conectăm. Deci ne vedem mâine cu videoclipul zilnic. La revedere, pa, pa, pa. O să-mi fac și un program de live stream și scrieți mai jos în comentarii dacă vreți live stream de la mine. Pa, pa!